Salutare, dragilor! În acest video am să vă prezint cum se aplică gletul de încărcare, cum îl prepar, cum îl aplic și cum va rămâne. Vă sfătuiesc să vă uitați până la sfârșit, pentru că sunt mai multe detalii pe parcursul videoului și este interesant pentru cei care vă interesează. În momentul de față o să dau jos tapetul, este un tapet vechi, am udat înainte, este important să udați cel puțin 2 ore înainte, udați odată, după aia iarăși udați. Aici, în cazul de față, eu am udat cel puțin de 5 ori înainte, am trecut de 5 ori cu pompa, așa la intervale de, eu știu, jumătate de oră, nici nu știu n-am socotit exact. Și în felul acesta se va muia tapetul destul de bine, va penetra hârtia și va ajunge la lipici, care lipiciul știți cu toții cum este, lipiciul de tapet este, nici nu știu, pe bază genul de apretol, nu știu exact cum să-i spun, acela se moaie, cu apa se moaie și în felul acesta veți putea să dați jos tapetul mult mai repede și mult mai ușor. Eu am și un dispozitiv de dezlipit tapetul, dar nu-l folosesc deoarece nu este o diferență, din contră, îl dau mult mai repede așa, manual. Acum depinde și ce tapet este pe perete, dacă este un tapet plasticat atunci este puțin mai greu și acela eu în general îl iau cu girapa, îl șlefuiesc puțin ca să poată trece apa prin el și după aia îl ud. Dar acesta nu era plasticat, s-a muiat. Cel după peretele din față se vede, acela cu verde-galben, acela este plasticat, la mea a fost puțin mai greu să-l dau jos, dar acesta a mers destul de bine. Uitați ce era în spatele tapetului, deci era tencuiala drâșcuită și a fost aplicată o vopsea lavabilă peste ea. Este o casă veche și a fost doar aplicată lavabila și peste tapetul. Deci este o idee care nu aveți bani suficient să aplicați un glet, puteți să aplicați un tapet direct. Dar este important să amorsați înainte să nu rămână nisip. Aici, după cum vedeți, pregătesc gletul, este un glet pe bază de Ipsos, să-i spunem ceva genul celor de la CT-urile, nu știu, 112 să zicem, ceva de genul. Este un glet de încărcare pe bază de Ipsos. Eu îl presar, în general toate gleturile pe bază de Ipsos este indicat să se presare deasupra și să lăsați puțin, 1 minut, 2 să absorbă apa. Așa ar fi indicat. Iar la malaxare să nu malaxați foarte, foarte mult, deoarece se va întări mult mai repede. Așa arată gletul pregătit pentru a fi aplicat. El va fi aplicat, bineînțeles, cu trafaletul. Despre asta este vorba în acest video. Vedeți textura cum este mai moale, nu este cum ar trebui să fie normal gletul de încărcare, este mult mai moale ca să poată fi aplicat cu trafaletul. Aici vedeți trafaletul, l-ați mai văzut deja, dar pentru cei care nu l-ați văzut, poate vă interesează să vedeți, deoarece am primit și întrebări dacă se poate aplica cu trafaletul de vopsit. Nu se poate aplica, acela nu poate să absorbă gletul în interior și atunci numai se va murdări la suprafață și nu este eficient. Trebuie să aveți un trafalet special pentru glet. Acesta este din ceva fibre, nu știu ce fibre exact,
și gletul pătrunde în ele. Cei care ați mai dat și știți deja, la început trafaletul este, nu știu, câteva zeci de grame cântărește, după ce îl încărcați, deja se simte ceva, este destul de greu, pentru că se încarcă absolut tot glet și este destul de greu. După cum observați, se poate aplica gletul fără probleme, deci absolut orice glet se poate aplica cu acest trafalet, nu există probleme. Singura problemă care apare în situația de față la gletul de încărcare este că va trebui mult mai lichid să fie gletul ca să puteți să-l aplicați cu trafaletul și în felul acesta nu veți avea randament. Deoarece gletul, cu cât este mai lichid, cu atât conține mai multă apă, bineînțeles, iar apa când se va evapora va rămâne destul de urât, va rămâne foarte denivelat. Nu denivelat în sensul adevărat, el planeitatea o are, deoarece îi facem planeitatea cu gletiera mare. Vedeți, aceasta este gletiera de 90. Asta va rămâne plan, dar va rămâne oricum destul de urât. O să vedeți, mai încolo am o filmare după ce s-a uscat. El rămâne, nu știu dacă știți care sunteți în domeniu, cu siguranță ați observat, de exemplu, când faceți la rigips, la gips carton, când dați cu pastă peste șurubul, dacă pasta este mai moale, a doua zi când este uscat, vedeți că s-a absorbit de fapt și se vede gaură, șurubul atâta că nu se mai vede negru, dar practic nu este acoperit absolut deloc, trebuie să-i mai dați încă 2 mâini. Deoarece apa se evaporă și atunci el practic nu are o densitate foarte mare, nu este, gleturile sunt făcute, acesta de exemplu este pe bază de ipson. Dacă puneți mai multă apă, el va avea o apă practic care se va evapora, ipsul este mult mai puțin, nu este într-o cantitate suficientă. De aceea este important la gletul de încărcare să încărcați cu o textură mult mai groasă, mult mai densă. În felul acesta va acoperi mult mai bine. Observați, și eu îl aplic fără probleme și se aplică într-un strat suficient, pare totul ok. Îl nivelez cu gletiera și după ce se usucă rămâne ca și cum n-am dat, aproape ca și cum n-am dat, nu se vede o mare diferență. Deci el merge aplicat, dar va trebui să mai dați încă 2 mâini cel puțin de același glet de încărcare, care eu consider că este o pârtere de tip.
Da, uitați și cum arată după ce a fost aplicat. El este ud, încă se vede că lucește. Arată foarte bine, pare totul perfect, este nivelat. Mai sunt mici defecte, dar sunt normale. La prima mână este normal să se vadă așa. Deci pare totul perfect. Și veți vedea mai încolo că de fapt nu este chiar perfect. Aici am lăsat pe viteză mai mare ca să nu vă plictisiți. Aici aveți surpriza. Uitați cum se vede după ce s-a uscat gletul. Deci arată groaznic, arată ca și cum nu aș fi dat. Nu este normal să se vadă atât de urât, atât de rău. Când se usucă, asta se întâmplă la orice glet. Eu știam asta, dar am filmat acest video pentru voi, deoarece mulți m-ați întrebat de ce nu se poate aplica. El se poate aplica, dar nu este eficient, nu are logică. Nu are sens prea mult să-l aplicați pe cafaletul dacă vă rămâne în genul acesta și va trebui să dați încă de 2 ori sau de 3 ori, chiar depinde în ce stadiu sunt pereții dumneavoastră. Așa că nu merită, pentru mine nu merită. Uitați, așa se aplică. Eu l-am făcut cu o textură mai intensă, mult mai gros și îl aplic la mână. În felul acesta sunt sigur că peste mâna aceasta voi mai da încă o mână de finisare și rămâne totul perfect, rămâne coala de hârtie, cum se spune. În alt fel, eu cel puțin nu am găsit o soluție, dar îl găsiți, puneți-mi în secțiunea de comentarii și la felul acesta mă ajutați și voi cu bine. Acest video l-am făcut pentru voi special și sper să vă ajute să nu pierdeți vremea ca și mine, că eu am pierdut vremea aici făcând ce am făcut, eu știam deja că nu va funcționa. Pentru mine cafaletul, acest sistem de a aplica gletul cu cafaletul este o invenție extraordinară, deci ajută enorm de mult, dar ajută la gletul de finisare. După ce aveți deja obținută planetatea, după ce este relativ binișor peretele, pentru gletul de finisare. La gletul de finisare, într-adevăr, este o invenție extraordinară și vă ajută foarte mult. Cafaletul este depășit ca viteză și calitate doar de o pompă aer, bineînțeles, nu pompele clasice, că acelea nu au o presiune foarte mare și la fel merge, funcționează bine, dar merge destul de încet. Așa că este extraordinar, dar la gletul de finisare. Sper să vă fi plăcut acest video și să vă fie ajutat și vă doresc numai bine și sănătate. Aștept părerile voastre în secțiunea de comentarii. La revedere și vă mulțumesc pentru vizionare!